Bine ați venit la întâlnirea cu o perspectivă diferită asupra spiritualității. Sunt Luminița, vocea care aduce prin acest canal o altfel de abordare față de spiritualitate. Despre nivelurile de conștiință. Despre utopia nivelurilor de conștiință s-a scris prea puțin, spre deloc, așa că să-i dăm drumul. Se vorbește îndeosebi că trebuie să ne înălțăm nivelul de conștiință de la 150 la 400 sau mai sus pe nu știu ce scară Hawkins, sau despre caracteristici din alte dimensiuni elevate. Se face apel la ridicarea frecvențelor Pământului, ale Universului. Se proclamă în stânga și în dreapta aberațiile că Gaia se trezește, că omul se trezește, că intrăm în noi niveluri de conștiință informațional-spirituale și multe altele. Ca să realizezi o scară a conștiinței, ai nevoie de câteva elemente esențiale. Să pătrunzi cu mintea în ceea ce înseamnă valorile. Să înțelegi diferența valorilor umane între oameni ca indivizi, între grupuri, între tradiții și popoare. Să înțelegi procesele de transformare istorică a noțiunilor abstracte. Să înțelegi resorturile educaționale. Să știi ce anume este gândul, cum se naște, cum se definește, care îi este carnea, cum se transformă în imagini, dorințe și vise. Să înțelegi ce anume este voința, intenția, credința. Să identifici acei itemi prin care o conștiință este superioară față de o alta. De exemplu, o conștiință superioară poate exista într-o ființă analfabetă, simplă, fără educație. Să identifici zona de manifestare a individului în raport cu sine, cu familia și cu lumea. Acum, despre dimensiuni. Cum se face distincția dintre elevarea dimensională dintre 3D, 5D, 9D sau 33D? Care sunt formele de manifestare a fiecărei dimensiuni? Cine afirmă că există 4, 5 sau N dimensiuni? A fost cineva în toate? Prin ce s-a adus la cunoștință asta? Cum se realizează trecerea informațională dintr-o dimensiune în alta, dat fiind faptul că în fiecare dimensiune se petrec în mod diferit toate procesele de interacțiune? Cum se aduc în 3D noțiuni din, să zicem, 5D sau 9D? Și mai departe, despre ridicarea frecvențelor. Cum se măsoară aceste frecvențe? Cum sunt identificate ele? Oare toate frecvențele sunt cunoscute? Prin ce soi de tehnologie s-a ajuns la concluzia că ele sunt așa și nu altfel? Prin ce s-a făcut compararea? Câți ani a trebuit să se identifice, să se separe,
să se analizeze ce face fiecare frecvență în parte. Cine sunt cercetătorii? Unde au lucrat? Cine a plătit cercetările? Care sunt instrumentele folosite? În ce publicații au fost prezentate? Aceste întrebări, precum și multe altele de acest fel, sunt călăuzitoare pentru cel aflat pe calea adevărului. Text: Ciprian Laurențiu Crișan. Voce: Luminița Savonea. Dacă sunteți sau nu de acord cu cele prezentate, atunci vom vedea asta în criticile și comentariile voastre argumentate, care sunt binevenite. O lume trezită este o lume inteligentă și sunteți mulți în această lume. Rămâne doar să ne întâlnim la masa schimbului de idei. Vă așteptăm pe toți așa cum sunteți.